Salutare prieteni! Astăzi învățăm funcționarea unui motor cu turbosuflantă. Este un proces destul de fascinant care crește puterea și eficiența combustiei. O turbosuflantă este un dispozitiv care utilizează gazele de eșapament din motorul pentru a crește eficiența aerului din admisie în motor. Da? Acesta ajută la creșterea puterii și eficienței combustiei. O turbosuflantă este alcătuită din două părți, din turbosuflantă și din compresor. Așa că turbina este acționată doar de gazele de eșapament ale motorului. Gazele de eșapament de la motor intră în turbosuflantă, determinând rotorul acestea să se rotească. Această mișcare este esențială pentru funcționarea turbosuflantei. Rotorul turbosuflantei este conectat la un compresor care trage aer proaspăt și îl comprimă înainte de a-l introduce în motor. Aerul comprimat permite motorului să ardă mai multă combustibil și să producă mai multă putere. Aerul comprimat este apoi împins în camera de combustie a motorului. Aici este amestecat cu combustibil și